De ce nu? Dacă tot jucăm Minecraft, de ce nu și Terraria? Adică, logic, de ce nu? E tot un fel de Minecraft, doar că se joacă așa pe o parte, e un fel de Minecraft 2D. Ok, hai să jucăm. Nu sunt chiar cel mai experimentat în Terraria, dar să vedem ce iese. Nu știu, puțin place melodia asta. Ok, am obișnuit prea înainte, nu-mi place deloc. Dacă nu știți ca să faceți asta, trebuie să faceți. O să fac arc. Deja? Ok. Săgețile... nu trebuie piatră. Sunt săgețile normale. Dar pe un caracter aveam săgeți de toate felurile. Ok. Hai să săpăm noi pe ei. Să săpăm, să tăiem copaci. Zici că avem timber mod. Asta îmi place, că tăiem copaci mai repede. Și nu prea să se miște decât în felul laului. Nu se miște puțin mai greu. Oh, grand slime. Băi, băiatul, băi. Băi ăsta. Ce dai mă tu în mine, băi ăsta? L-am potolit și pe băiat. Oi! Torță. Nu chiar. Scuzați-mi că am făcut dar. Hai să... Continuă lenia asta. Și Doamne iartă-mă pe asta.